Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore. A început citirea. Multe lucruri în plan personal care se întâmplă. La baza pachetului avem 8-ul de spade și 6 de spade. Ești stresat aici în legătură cu un drum. Sau unii e ca și cum ați încheiat ceva sau sunteți într-o etapă de final a unei relații, a unui proiect, a unei etape în general în viața voastră și văd că vă îndreptați spre necunoscut, da? Vă îndreptați spre altceva și în legătură cu acest aspect există o oarecare obsesie, da? A cuiva. Există multe gânduri aici. Poate să fie și faptul că cineva nu acceptă o schimbare, cineva nu acceptă un sfârșit. Poate să fie, uite, pentru unii dintre voi că aveți de rezolvat și ceva din punct de vedere legal. Pentru unii poate să fie și că ceva nu vi se pare drept. E energia unei persoane care nu concepe această schimbare, care nu vrea să o accepte. Da? Bun, în plan personal e interesant. Avem de bunul și cu 9 de monede. O reacție dură a unei persoane care are o foarte mare încredere în forțele proprii, dar poate să fie și un moment în care tu vrei să te eliberezi. Da? Un moment în care tu pur și simplu te revolți. Da? Nu mai ai încredere. Sau un moment în care, din contră, ți-ai văzut valoarea și te revolți, zici, nu mai vreau asta, nu mai vreau cealaltă, nu mai suport să fiu așa tratat. Mai văd, bineînțeles, și o surpriză pe care ai avut-o sau pe care urmează să o ai legată de sfera aceasta financiară. Dar ce mai avem aici? Avem așa. 9 de bâte, justiția, o legătură cu zodia balanță. E ca și cum îți este teamă de această decizie sau e ca și cum mai aștepți ceva. Mai e ceva de așteptat și apoi se ia decizia finală. Unii poate așteptați un răspuns legat de acte, da? Și asta e posibil să vă streseze. Pentru alții, în schimb, poate să reprezinte aici și o persoană care e foarte dură din fire, da? E cineva, uite, care parcă nu acceptă această schimbare, e cineva care nu vede lucrurile foarte clar. Hai să vedem ce spune nebunul ăsta. 3-ul de bâte, da, uite, e cineva care te privește, cineva care te spionează. Poate să fie și o persoană care vrea să vină către tine. Da? Avem împăratul, 4 de cupe. E vorba de un bărbat aici foarte curios din fire, foarte obosit, plictisit de viață, cineva care nu acceptă ca tu să te revolți, cineva care nu acceptă ca tu să nu mai vrei, poate un astfel de regim, da? Astfel de reguli, astfel de situații. 6 de bâte, uite, e o persoană care mereu a câștigat. Da? Pentru alții poate să fie și o victorie pe care o ai în fața acestui împărat, în fața acestei persoane suspuse. Acestui om, pe de altă parte, văd eu că este teamă de o nedreptate, este teamă de un compromis, este teamă de ceva ce tu ai putea să faci. Avem așa, îndrăgostiții și asul de cupe, o legătură cu zodia Gemeni pentru tine. Deci aici, ce văd eu, uite, o veste de împăcare sau faptul că finalizați ceva într-un mod amiabil. Unii e posibil să cunoașteți pe cineva foarte curând, dar în alte cazuri văd aici foarte clar o decizie în sfera unei relații de cuplu. Avem împăratul, marele preot și 7 de spade. Posibil ca acest împărat să se folosească de o persoană influentă din jurul tău pentru a reuși să te convingă de ceva anume. În alte cazuri e ca și cum aici nu se mai respectă niște principii serioase. Pentru alții poate să fie și cineva care nu-și dorește căsătorie sau nu-și dorește ceva stabil. Uite, cavalerul de spade, deci cineva aici care va reacționa foarte, foarte dur. Foarte impulsiv, foarte, foarte tăios. Avem 6 de monede. Uite, e un moment în care primești bani, dai bani la rândul tău, poate chiar din punct de vedere
profesional, e o perioadă în care investești în tine, poate e o perioadă în care îți vin bani din două părți sau primești niște bani în plus. Un moment aici în care, uite, ca și cum reușești să-ți găsești un anumit echilibru. Cinciul de cupe, da? Niște regrete pe care cineva le are. Poate să fie și o veste ciudată legată de un coleg, o colegă, cineva care se uită spre partea goală a paharului. În alte cazuri e ca și cum regreți aici niște cumpărături sau regreți ceva ce ai făcut, regreți o situație. Hai să vedem 6 de monede. Asul de monede, da? Asul de monede, asul de spade. Un nou început, e ca și cum dai startul unui nou proiect, unei noi situații, dai startul unei așteptări foarte mari. Poate aici să fie vorba despre un nou loc de muncă sau o nouă sursă de venit. Însă ce avem aici? Avem diavolul și 8 de bâte. Posibil aici să fie un regret, da? În legătură cu banii, în legătură cu o decizie impulsivă care a fost făcută fie la muncă, fie în general. Pe de altă parte, mai văd aici și niște lupte de putere, care fie sunt ale tale, fie sunt ale cuiva. Da? Niște lupte în care poate ar fi bine să nu te implici. Poate să fie, uite, și cineva care îți propune ceva anume. Ai vrea un mesaj. Și avem așa, regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate acest bărbat vine și îți dă niște sfaturi sau își dă cu părerea despre ceva și ție parcă nu-ți convine. Pentru că, uite, avem turnul și cavalerul de cupe. Posibil ca această stare de regret să aibă legătură cu dragostea, da? Cineva aici vine și parcă îți strică starea de spirit sau e ca și cum cineva vine și te face aici să te uiți spre partea goală a paharului. Și avem așa, 7 de bâte, 5 de bâte. Da? Poate pentru unii dintre voi să fie vorba și despre cineva care se revoltă, cineva care nu-și dorește un anumit lucru. Deci e și o veste legată de un bărbat, o veste ciudată. Surpriza, wow, surpriza, spânzuratul și cu lumea. Surpriza are legătură cu un blocaj, un sacrificiu a cuiva. Surpriza are legătură cu o persoană care vede lumea altfel, o persoană care vede lumea răsturnat, total diferit față de tine, ca și cum trăiți în realități diferite. Iar apoi avem lumea, da? Deci e vorba de un sfârșit karmic aici. E un sfârșit karmic care se produce. Este vorba despre o bucurie, pe de-o parte, o eliberare, doar că, repet, e cineva care iese sacrificat din toată povestea aceasta. Poate avea legătură și cu o nouă lume, da, care se așterne în fața ta, poate personal, poate profesional. Ia să vedem, spânzuratul, ce zice? Judecata și cu 5-ul de spade. Deci cineva aici care te judecă, da? Sau cineva care este judecat, cineva care e pus la colț sau o persoană care se consideră judecată, se consideră pusă la colț, dar poate să fie și plata care vine pentru cineva, pentru ambițiile unei persoane posibil. O dezamăgire. Deci un bărbat aici care, uite, avem un rege de bâte, o legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Deci este vorba despre un bărbat aici care reacționează într-un mod impulsiv, da? Cineva care își urmărește interesul, cineva care se simte într-un anumit fel. Lumea a venit clarificată cu steaua, deci poate să fie o nouă speranță care se arată la orizont, fie în viața acestei persoane, fie în viața ta. Mai poate să fie și un adevăr pe care îl afli. Uite, e un împărat, repet, care e supărat pe viață, care a obosit, care nu știe cum anume să facă. Doi de monede. Un echilibru din punct de vedere material.
Poate pentru unii să fie vorba și despre poate o liniște, da, pe care începi să o ai. Uite, 5-ul de cupe. Deci omul ăsta e tare supărat. E surprins, are legătură cu cineva care are niște regrete enorm de mari. Și uite, o persoană care se simte singură, abandonată, poate e cineva care chiar are și o problemă de sănătate. Și eu cred că toată povestea asta are legătură cu o relație de cuplu, în cele mai multe cazuri. Hai să vedem ce zice tarotul meu în legătură cu surpriza aceasta. O persoană plăcută cu dragoste sinceră. Deci surpriza are legătură cu cineva care dă dovadă de iubire față de tine. Este o persoană sinceră, cu sufletul deschis. De asemenea, m-aș mai gândi aici și la o persoană care e pregătită cumva să vină către tine, să se apropie de tine. Uite, e un bărbat care va face scandal aici sau care se va certa. Mai vreau un mesaj. Ei, surpriza are legătură cu un drum lung sau cu niște vești pe care le primești în legătură cu o călătorie îndepărtată. Și avem așa, gelozie și bucurie mare. Și pe de o parte e cu gelozie, pe de altă parte e cu foarte mare bucurie pentru sufletul tău. Avem și un personaj viclean, o femeie mai matură. Poate femeia aceasta intervine. Este o femeie foarte inteligentă, știe foarte bine să-și impună punctul de vedere, are o inteligență aparte. Doar că aici e vorba de un sfârșit, la o zi mare, la o zi sfântă, o zi importantă. E o persoană înlăcrimată în legătură cu petrecere, o întâlnire, niște vești care poate nu plac legate de perioada sărbătorilor sau niște vești care nu plac, poate chiar legate de o petrecere importantă, o întâlnire, o reuniune. E ca și cum cineva aici e obligat să plece undeva. Hai să vedem ce zice acest oracol cu surpriza, în legătură cu surpriza și cu acest sacrificiu. Wow, avem inele de logodnă, uniune, căsătorie, o iubire eternă, promisiuni. Pot fi niște promisiuni pe care cineva le-a făcut și pe care acum nu le ține, acum face exact pe dos. Sau cineva care încearcă să-ți facă aceste promisiuni, doar poate te convinge. A întâlni pe cineva nou, ați deschide inima. Da? Poate să fie vorba și despre o soluție pe care cineva o tot caută. Surpriza, uite, avem așa. Un apel de dragoste, cineva își exprimă iubirea, un mesaj de iubire, cineva se gândește la tine. Iar apoi avem așa, arcul lui Cupidon. Ai încredere că iubirea vine, o invitație surpriză și o întâlnire surpriză. Poate pentru unii e cineva care se sacrifică, cineva care pățește ceva, e într-un moment complicat. Și uite, ți se spune că surpriza te va ajuta să te apreciezi mai mult, să te iubești mai mult. Pentru că, uite, avem pe cineva care zboară din floare în floare. Uite, e o persoană care are mai multe opțiuni. Sau o persoană care e cu inima frântă și încearcă să-și caute pe cineva, încearcă să comunice cu cineva. Hai să vedem care e surpriza. Avem o floare, da? Și avem o iubire spirituală, da? O iubire poate la nivel telepatic sau o iubire doar la nivel de emoții. Și avem aici
evantaiu, romantism, celebrare, petrecere. Și avem potcoava, da? Un noroc. Un noroc pe care l-ai, uite, și avem craniul, da? Secrete ascunse care se află, care te pot răni. Posibil aici să afli niște lucruri destul de ciudate. Și avem trifoiul cu 4 foi, din nou noroc, da? Noroc, și avem discuții sau relații cu un bărbat. Deci un noroc foarte mare pe care l-ai tu prin bărbatul ăsta. Am întrebat ce-i cu spânzuratul, da? Că sunt curioasă. Spânzuratul, uite, a venit așa, clarificat cu o femeie a comunica sau a relaționa cu o femeie cu părul blond, gri sau alb. Iar apoi avem caleașca, o călătorie, fizică sau mentală. Surpriza poate avea legătură cu o călătorie pe care femeia asta o face sau un drum, da, pe care cineva trebuie să-l facă împreună cu femeia asta. Poate o surpriză de la drum. Și avem așa, securea, niște forțe care lucrează împotriva ta, atenție la deziluzie. Posibil să afli ceva în legătură cu persoana asta. Aoleu, au ieșit multe mesaje. Da, eu cred că are legătură cu un complot aici. Uite, avem și berbecul, o persoană agresivă, o persoană dură. Cineva care te bârfește, cineva care vorbește aiurea. A relaționa sau a comunica cu un bărbat cu părul închis la culoare sau cu pielea închisă la culoare. Deci e și un bărbat aici implicat. Dar avem și o protecție mare pe care tu o ai din partea unui prieten. E o protecție care, uite, poate să țină și de bani, da? E ca și cum cineva îți protejează banii, cineva te respectă. Un nou job, o nouă carieră, oportunități care te așteaptă, dar avem aici că trebuie să fii atent la iluzii. Posibil aici să fii trezit la realitate, să vezi lumea cu alți ochi, da? În urma acestor vești care apar și care, repet, pot ține de această persoană. Pentru că avem o perioadă de prosperitate și de abundență. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.